Bună! Sunt Vicky. După ghiocei, brândușele sunt primele flori ce scot capul din zăpadă. Sunt pitice și foarte colorate. Pot fi mov, violete, alb, galbene sau grenat. Dau culoare grădinii primăvara de vreme. Le iubesc foarte mult, de aceea am creat aceste mărțișoare sau broșe din mărgele după modul de prindere a lor. Se pot face cu o coadă ceva mai lungă și cu o sârmă sau un cap sau un ac cu cap în interiorul tijei pentru a fi mai rigidă și că se poartă cu floarea în sus, cu frunză sau nu, cu ac de broșă ca aceasta sau ca mărcișor care se poate purta cu floarea în jos și căruia i-am atașat o za dublă. Acestea sunt propunerile mele, după dorința și imaginația fiecăruia puteți lucra varianta proprie. Urmăriți tutorialul meu și nu uitați să dați like, vă rog, dacă vă place, și să vă abonați la Bijuterii Handmade by Bunny. De asemenea, vă invit să scrieți în comentarii impresiile voastre sau eventualele nelămuriri. Lista de materiale cuprinde mărgeluțe Preziosa 11.0, diverse culori. Puteți să le faceți albe, galbene, violet. Eu lucrez cu movul acesta mai închis și deschis lila. Verde, am ales verdele acesta mai deschis să se vadă pe film pentru codiță, galben pentru staminele florii și puțin portocaliu. AC numărul 11 Pony și ață Fireline 0006 inch. Puteți lucra, chiar e mai recomandat, ață fir de nylon transparent, e mai rigid și iese mai bățos așa. Folosesc o za dublă să fac prinderea de mărțișor pentru a fi purtată floarea cu capul în jos. Dar dacă preferați să prindeți ca broșă, se poate atașa un ac de broșă și chiar pentru a fi mai rigidă codița se poate pune un ac în interior cu o mărgeluță rotundă, cum am eu aici, și atunci e mult mai rigidă teaca. Acestea fiind zise, să trecem la treabă. Introduc ață în ac și încep cu partea de jos a codiței, de aici, cu codița mai întâi, cu herringbone stitch și cusătura în os de pește pe 2 rânduri, apoi înmulțesc pe 3 rânduri și mă bifurc aici și încep cu petalele, apoi staminele, codița eventual sau fără codiță și atașez la partea de jos a codiței o za pentru a fi purtat mărțișor cu floarea în jos. Iau pe ac 2 mărgele verzi și le cobor, las cam 20 de centimetri pentru a prinde anourile acelea zaua dublă. Cele 2 mărgeluțe le prind pe amândouă astfel. Încep cu leather stitch, se cheamă această cusătură de prindere una lângă alta. Aceste mărgeluțe am Preziosa 11.0. Am 2 și mai adaug alte 2. Întâi una de sus în jos. Acum reintru în ea și am adăugat-o pe cea de-a 3-a. A 4-a mărgeluță. Firul iese pe sus, o prind cu acul de jos în sus
și am adăugat-o pe cea de-a patra, intrând în ea apoi de sus în jos. Apoi prind stânga cu dreapta, cele două mărgele și continui doar cu, de fiecare dată adăugând câte două mărgeluțe pentru cusătura nos de pește. Deci două mărgeluțe prinse la următoarea mărgea. Acum alte două. Și la ultima ridic prin două mărgele să trec la rândul următor. S-a format așa ceva. Două coloane de câte două mărgeluțe. Alte două le adaug la următoarea mărgea, apoi avansez cu acul la următoarea, unde adaug și aici alte două mărgeluțe. Și acum firul se așează orizontal. După ce am făcut cele două coloane, practic se termină rândul și trec la rândul următor prin două mărgele odată. Astfel. Laterală și de sus. Alte două. Avansez la următorul. Încă două. Și acum vedeți unde se așează firul. Trebuie să urc în sus două mărgeluțe, aceasta și următoarea. Voi lucra în continuare la codiță vreo 2 cm. Am așadar două coloane, aceasta și acestea și firul. După cele două adăugiri, al treilea pas se așează firul orizontal, deci peste două mărgeluțe. Iar în rest, de două ori adăugat, cam două coloane odată, se ridică doar printr-o mărgea, se apucă doar una aici. Se continuă la fel. Se repetă la fel la codiță în continuare, două mărgeluțe în următoarea, apoi avansez la cealaltă coloană, alte două,
Și la următoarea închid cercul, rândul și urc 2 în sus. Iar acum vreau să înmulțesc și adaug o mărgeluță după ce între cele 2 coloane. Întâi 2 și acum între cele 2 coloane adaug o mărgeluță, una, iar 2, următoarea coloană o prind normal, cu 2 în sus, adaug 2 aici, iar acum adaug una până în mărgeluța adăugată și încă una pe partea cealaltă a ei până la următoarea coloană. Și acum 2, două în sus, rotesc în continuare, merg de jur împrejur și aici mă prind de ultima mărgea adăugată în plus și formez o nouă coloană adăugând alte 2 mărgele în cealaltă. Astfel am înmulțit 3, am făcut 3 coloane aici și adaug 2 la următoarea coloană. Urc prin 2, odată se urcă o singură mărgea, odată 2. Și acum am 3 coloane. Aceasta e cea de-a 3-a, unde adaug 2 mărgeluțe verzi. Și aprind la următoarea. Vedeți, am 3 coloane. 2 mărgeluțe. Ața orizontal, unde vine, se potrivește pe cealaltă coloană. Și acum adaug câte 2 mărgeluțe lila, movul acesta deschis, și încep să formez petalele. Trec la următoarea. Adaug alte 2 mărgele lila. Așez frumos. Următoarea coloană. Două. Trec
la următoarea. Și acum nu mai prind imediat la o mărgea, ci cobor la două, nu, e suficient la una. Da. Să înceapă bifurcația, să se desfacă doar partea cu mov. Mai este un rând de făcut. Aici cobor două și în continuare voi lucra la o singură petală. Din aceste două mărgeluțe care sunt pe coloană, voi face 3 la rândul următor, transformând cusătura herringbone stitch în brick stitch, cusătura cărămidă. Iau 2 și le prind de ața dintre cele 2 mărgele din rândul de dedesubt și apoi intru prin cea de-a doua. Și le așez frumos deasupra, iar a treia o prind de ața aceasta verticală dintre cele 2 rânduri. Și o prind și pe ea de jos în sus. Astfel am 3 mărgele pe rând. Voi crește la 4, 5, 6 pe rând, iar apoi voi scădea să facem forma aceasta alungită a petalei. Primul rând 3, 4, 5, 6, apoi 5 rânduri de 5, scade la 4, 3 și sfârșit. Acum întorc și continui cu rând de 4. Iau 2 mărgele în capăt, deoarece înmulțesc, mă prind de prima ață de aici. Pentru a ieși în afara celei din rândul anterior, mărgeaua se crește. Următoarea o adaug aici de firul de ața din rândul de dedesubt și intru din nou în ea de jos în sus, iar cea de-a patra o adaug aici de ața de dedesubt de aici. Cusătura brick stitch. Acum voi avea rând de 5, deci cresc în continuare, adaug 2 mărgeluțe aici prinse la prima ață. Pentru a așeza frumos pot să mai intru și în cea de-a doua aici și ies din nou, dar sunt așezate bine. Fiind rând de 5, încep și cu culoarea aceasta mai închisă și adaug o mărgeluță mov închis în centru. Puteți face combinația cum doriți.
cea de-a patra mărgea de pe rând lila, și ultima mărgea, cea de-a cincea de pe rând, aici se așează astfel, se formează lățimea petalei. Următorul rând cresc la 6, adaug culoare închisă, una închisă, una deschisă, cele două le prind la prima ață din rândul de dedesubt. Cresc. Apoi mov închis. Iar mov închis. Poate face într-o singură culoare mov, în 2-3 nuanțe în degradé, cum am făcut eu pe aceasta. Sunt 3 nuanțe, dar nu se vede bine. Una deschisă, lila, cea de-a cincea și ultima, a șasea, culoare mov mai închis, prinsă de aici, din această ață verticală. Am ajuns la cel mai mare rând de 6 mărgeluțe. Acum scad la 5 și merg doar cu mov închis. Iau 2 și nu mai prind la prima ață de aici, dintre primele 2 mărgele, ci la a doua. Aici. Rândul acesta va fi ceva mai în interior față de celălalt, cu mărgele mai puține. Doar la capăt adaug 2 mărgele, în rest câte una. Cea de-a patra de pe acest rând. Și a cincea. Cusătura brick stitch, cărămidă cu prinderea de ața din rândul din urmă. Acum voi păstra 5 și un rând va fi mai în interior, unul mai în exterior, dar se păstrează același număr de mărgele, dar eu de fiecare dată voi prinde la câte 2 la capăt, la prima ață aici, să revin la același număr. Pe rând câte 5. 2, 3, 4, 5 și cea de-a cincea, de ultima ață de aici, dintre ultimele 2 mărgele din rândul de dedesubt. Și acum la fel, se formează și puțin curbată, bombată. Următorul rând de 5, prind aici
la prima ață. Două. Am lucrat 5 rânduri de câte 5 mărgele pe rând. Acum scad și trec la un rând de 4 mărgele. Iau 2 în capăt, dar nu mai mă prind de ața din margine, de următoarea, dintre mărgeaua a doua și a treia din rândul de dedesubt. Și lucrez un rând cu 4 mărgele. Cea de-a treia. Și a patra. Următorul rând scad la 3 mărgele, dar în capăt tot câte 2 adaug și nu prind la prima, la a doua ață aici. Și încă una pe acest rând, prinsă de ața de jos. Ultimul rând. Acum iau 3 mărgele pe ac, 3, și închid această petală prinzându-le doar în vârf aici pe cele 3 și cobor pe generatoare așa în jos, pe marginea petalei, cobor cu acul în diagonală prinzând toate mărgelele de pe margine, cobor până la rândul de 3 mărgele, să intru la mărgeaua din mijloc, să văd pe partea de interior, cobor rândul acesta de 3 și urc de jos în sus la mărgeaua aceasta din mijloc. Sunt 3 mărgele pe acest rând. Aici iau 9 mărgeluțe galbene. Cele 9 mărgele galbene le cobor pe fir, las aici 2 în vârf al staminei și cobor prin celelalte toate înapoi prin acea mărgea din mijloc lila și le strâng. Șez vârful frumos. Apoi cobor în continuare cele 2 mărgele de herringbone stitch cu lila și trec la următoarea petală urcând prin acestea 2 de jos în sus și la fel transform acest herringbone stitch care a fost lucrat până acum la codiță în brick stitch, adăugând 2 mărgele mai întâi, formez un rând de 3, dar mai întâi 2 prinse de firul acesta de la rândul din urmă. Și apoi cea de-a treia mărgeluță din acest rând, dar nu pot să urc în asta. Da? Cea de-a treia prinsă de ața de la rândul din urmă, de la mărgeaua din urmă de fapt. Am făcut 3, iată, 3
Și la fel se procedează cu următoarea petală, cum am făcut-o pe cealaltă. Cu brick stitch, câte 2 la capăt, rând de 4, înmulțesc 4 mărgeluțe pe acest rând, 2, 3, și a 4-a și apoi 5 rânduri de câte 5, la fel ca cealaltă petală. Se continuă cu aceasta și apoi cu cea de-a 3-a. Lucrez în continuare la cea de-a 2-a petală. Sunt la rând de 4, deci iau 2 în capăt și le prind nu de prima ață, cea de-a 2-a ață dintre mărgelele 2 și 3 din rândul din urmă de dedesubt. 2, până acum cea de-a 3-a și a 4-a. Apoi scad la 3 mărgele pe acest rând și închei și aceasta a 2-a petală și trec la cea de-a 4-a aici prinsă. După ce am adăugat și ultima stamină galbenă, cobor prin cele 2 mărgele de pe marginea petalei, ultimele 2, să ajung cât mai de desubt aici și mai adaug și puțin portocaliu. Iau 15 mărgele portocalii. Cele 15 mărgele le las pe ață până la baza florii, separ 4 și merg cu acul prin restul și prind în partea opusă, tot așa la baza petalei din partea opusă. Și așez frumos. Acum urc pe marginea petalei până la rândul cel mai lat de 6, acesta. Și prind doar de o mărgea cele 2 petale între ele. De cealaltă corespondenta de la cealaltă petală. Și continuare la următoarea petală, merg în sus și în jos prin mărgele, să nu se vadă firul, să trec pe partea cealaltă a petalei pentru a prinde și acolo cea de-a 2-a petală cu a 3-a. Aici cel mai lat rând prins de petala de lângă, astfel în sus și în jos de 2 ori și apoi la cea de-a 3-a prindere. Trec tot așa prin mărgele și la fel prind puțin într-un singur punct celelalte petale. Când am terminat, trec cu acul
prin mărgele și ascund ața, fac câteva noduri cu firul dintre mărgele, o buclă mai întâi, mică, apoi nod strâns, merg mai departe, tot așa, în sus și în jos, prin mărgele, aleatoriu, astfel încât să nu se desfacă firul. Și aici încă un nod. Încă o dată. Nu mai vreau. În jos. S-a agățat. Da. Și în sus. Și apoi se taie capătul. Pentru codița aceasta se face foarte simplu, herringbone stitch pe un singur rând, plat. Este la fel ca și la mărțișorul Lalea. Vă las link în descriere și dacă doriți să faceți și o mică frunzuliță, găsiți acolo modul de lucru. Am terminat floarea și acum ultima etapă. Am capătul lăsat la început, capătul de ață, am introdus firul în ac și acum prind această za dublă de inox pentru a o putea agăța în piept. Și prind așa, cu ața, prin mărgele și prin za. Aici capăt. Trec și prin câteva mărgele și fac vreo 2 noduri și aici. 1, trec în altă parte. Cel de-al doilea. Și acum pot să scurtez firul. În această za se prinde șnurul de mărțișor. Aceasta este brândușa mea. Sper că v-a plăcut acest tutorial și încercați și voi să lucrați urmărind tutorialul meu. Dați like dacă v-a plăcut și nu uitați să vă abonați la Bijuterii Handmade by Bunny. Vă invit de asemenea să scrieți în comentarii impresiile voastre. Pe curând!